fost prea ocupați. Gata. Lansăm și live-uri pentru cei care sunt prea ocupați luni seara și nu pot să intre alături de noi. Pentru cei care sunt alături de noi, dragilor, vreau să vă felicit pentru că majoritatea dintre voi în fiecare luni sunteți la Zoom-uri, majoritatea dintre voi aplicați ceea ce învățați și de aceea și avem rezultate împreună ca și echipă. Cei care nu sunt la Zoom-urile de luni, chiar vă recomand să luați business-ul acesta în serios și să înțelegeți că cel mai important este să te formezi, să fii conectat cu echipa și să conectezi cât mai mulți oameni la sistem. Avem șansa să avem un sistem alături de liderii din echipa noastră care să ne ajute să ajungem din punctul A în punctul B, așa că tot ce trebuie să facem este să ne conectăm la acest sistem. Bun, în seara aceasta, închid share screen-ul. Ok, gata, l-am înscris, l-am închis. În seara aceasta, dragilor, îl avem invitat special. Avem un invitat special alături de noi, o persoană foarte specială și foarte specială și pentru mine, pentru că am început business-ul acesta împreună, în aceeași zi, în Arix, în urmă cu aproape 4 ani. Pe vremea aceea avea 21 de ani. Este cel mai tânăr lider de la noi din echipă și o să vedeți că are o poveste extraordinară. Este numărul 1 în Canada, în top 25 la nivel mondial, câștigă peste $15.000 pe lună datorită business-ului nostru și în plus de asta o să vedeți, este student full-time, să știți că este foarte sârguincios, tot timpul merge la cursuri, nu ratează niciodată și are și un business tradițional. Deci avem ce să învățăm de la el. Etienne, do you hear me? Yes, I can hear you. Ah, hello. So I did your introduction. I told them how amazing you are. And now we are listening to you. So And now we I are have a taking lot of notes. pressure. This is what it means. Yeah. So I'm sorry for my voice. My voice is not really, that's not the real sound of my voice, but we had an event in Quebec. So I'm pretty tired. So yeah, so I'm back at it today. Deci îmi cer scuze pentru vocea pe care o am. Nu asta e vocea mea în general, dar weekendul acesta am avut un super eveniment în Quebec, în Canada. Deci e puțin răgușit. So today Lorena asked me to share a bit about my vision and what we have been through and where we want to go. So for me, I'm going to try to do my best to maybe give you some example and some part of my story that can maybe inspire you, or maybe that can help you to identify potential in your business. Deci Lorena m-a rugat să împărtășesc povestea mea în seara aceasta și voi încerca să vă dau câteva exemple, momente prin care am trecut împreună și care m-au ajutat să-mi construiesc business-ul pentru a vă inspira și pe voi în business-ul vostru. So the first thing is on my side. So I'm 26 years old. I've been in the industry since 8 years now. So I had the chance to get started at 18. And for me, now that I look back at it, that was really a blessing. Am 26 de ani și sunt în industrie de 8 ani de zile, deci am intrat în această industrie atunci când aveam 18 ani și acum, dacă mă uit înapoi, a fost cu adevărat o foarte mare binecuvântare pentru mine acest lucru. So, I was an athlete for a big part of my life, and I compared this business with the same kind of mindset. If you want to do hard things, just go translate and then I'm going to go back. Yes, sorry. Deci am fost atlet de performanță pe o foarte lungă durată din viața mea și cred foarte tare că businessul acesta și businessul în general este ca un sport de performanță. So let me give you a recent example. I believe that we all have limiting belief in our business and also in sports. Să vă dau un exemplu recent. Cred că toți avem niște idei limitante vis-a-vis de businessul nostru sau vis-a-vis în sport. And a few weeks ago, I had the terrible news that one of my best friends, he had cancer and cancer was back. În urmă cu 2 săptămâni am avut o veste îngrozitoare și anume că unul dintre prietenii mei cei mai buni a avut cancer, iar acum cancerul s-a reîntors.
So he has 13 masses around his spinal cords, and every time the masses are growing, he is not able to walk, or sometimes he has difficulty for his actually or his legs to work. Let's keep it simple. Deci, ca să fie mai simplu, să înțelegeți, pe coloana vertebrală are 13 tumori care, atunci când ele cresc, îl împiedică să se miște și mai ales să-și miște picioarele. So, when those kinds of things are happening, and we all know someone in our life that happened, it's terrible. You don't know what to do. You want to pray. You want to do something. So on my side, I was like, I want to inspire my friend to do something big because, he's going back into chemo and all those things that are so difficult on your body. So I want to inspire him to do something big another time. So it's been 2 years now. Something big? Okay. To fight against cancer. Yeah. Ok. Deci, în momentul în care, pentru că mulți dintre noi avem povești asemănătoare și avem oameni în jurul nostru sau poate chiar noi care trecem prin momente foarte dificile și în momentele acelea te simți neajutorat, te simți neputincios, nu știi ce să faci, iar el și-a dorit foarte mult să îl inspire pe prietenul lui să facă ceva și să lupte. Because that person, my friend, is inspiring me the way he's fighting. Pentru că în același timp, persoana aceasta, prietenul lui, îl inspiră înapoi pe el prin puterea lui de a lupta. So why do I say that? Is because when you're a leader and when you're a person that is taking care of yourself in our business with the product, you will inspire other people to do the same. Și de ce îți spun asta este pentru că atunci când ești un lider, atunci când ai grijă de corpul tău și de sănătatea ta datorită produselor noastre, așa vei inspira și alte persoane mai departe să facă același lucru. If you want to inspire your team to recruit, go inspire them by doing something like you recruiting. Dacă vrei să îți inspiri echipa să recruteze mai mult, atunci fă ceva care să-i inspire să recruteze și anume, de exemplu, tu însuți să recrutezi mai mult. I believe that leadership is not built through talks, but it's built through experience and showing the way. Oh, it's powerful this. Deci, consider că leadership-ul nu se construiește prin cuvinte, prin speech-uri, ci se construiește prin acțiuni și prin a arăta calea și altor oameni, prin acțiuni. So didn't know what to do with my friend. I said to him, while you're being operated on the operation table, surgical table, for 10 hours, I'm going to do a physical challenge. Și pentru a fi alături de prietenul lui, i-a spus în felul următor, ca să îl inspire, în momentul în care tu o să fii pe masa de operație și te vor opera timp de 10 ore, a fost operația, în același timp eu îmi voi pune o provocare și voi face un challenge fizic, adică să se miște fizic. So I took 2 big plates that are each plates 45 pounds in my hands. How many kilos? Pounds. 22 kilos. Deci a luat 2 greutăți de 22 de kilograme fiecare într-o mână. And there's a lake near of where we live, and it's in the mountains. And one tour is 7 kilometers. Și lângă locul în care locuiesc ei este un lac care este în munți, în Canada, iar turul lacului este de 7 kilometri. So I did that challenge once, and I did one tour back in the days. Și în urmă cu ceva timp a făcut acest challenge, un challenge similar, a reușit să facă un singur tur de lac. And one tour is around 3 hours and a half. Și un tur e undeva la 3 ore și jumătate. And what I do is I take those pounds, so I'm like that, okay? It's like a farmer walk, and I do 20-30 seconds, and then I rest for 20 seconds. And then I start over.
Practic, ce face? Ia cele două greutăți, fiecare într-o mână, de 22 de kilograme, merge câteva zeci de secunde, după care 20 de secunde ia pauză. So the game plan was to do it 10 hours. So I look at it and was like, 10 hours, that's 3 tours. That's big. Și, practic, planul a fost să facă acest lucru 10 ore, în timp ce prietenul lui era în operație. Și s-a gândit, wow, dar 10 ore e enorm, n-am făcut decât o singură dată, 3 ore și jumătate, maxim. So I said to 4 and 5 of my best friends, I'm going to do that thing no matter what. Watch me. Și le-am spus la 3-4 prieteni de-ai mei, le-am spus, am să fac lucrul acesta indiferent ce se va întâmpla. Privește-mă. And I knew that I just had to do one thing, is to know the game plan. The game plan is 20 seconds of work, 10 to 20 seconds of rest, and do it as long as I can. Și, practic, știam un singur lucru, că tot ce contează este să înțeleagă planul de joc, ce trebuie să facă. 20 de secunde să meargă, 10-20 de secunde e pauza. Și să facă lucrurile acestea cât de mult poate. So my friends were like, you're crazy, you can't do that. Și prietenii lui ziceau, ești un nebun, nu poți să faci lucrul ăsta, nu o să reușești. Your arm will suffer too much, it's impossible. Corpul tău o să sufere prea mult, e imposibil. So I said, watch me. Și atunci le-am spus, privește-mă. And then some of my friends were like, we're going to come with you. Și unii dintre prieteni au zis, o să vin alături de tine. And my best friend who is being operated was like, I like how crazy you are. Și prietenul lui care era pe masa de operație i-a zis, îmi place cât de nebun ești. So that's the same thing in business. You have your vision. You want to do something that looks crazy at the beginning, but ends up that some people come and say, we want to be near of you. Și exact la fel este și în business. La început o să zică oamenii că e o nebunie, dar dacă tu continui să le spui și altora, unii o să vină alături de tine și o să zică, vreau să fac lucrul ăsta alături de tine. And my goal on my side was to do those 3 tours. So heading up, I did those 3 tours. Took me 11 hours. My friend was out of surgery, but all my friends were texting his parents, his girlfriend, and they were like, you're crazy, you can't do that. And I was like, I'm the baddest here. I'm going to do it. I don't care. I'm just 20 seconds of work, 10 seconds of rest. Și, practic, a reușit să facă turul pe care și l-a propus, nu în 10 ore, ci în 11 ore. A făcut 3 tururi de lac și în timpul acela prietenii lui trimiteau mesaje, erau înnebuniți și îi spuneau, oprește-te că nu o să reușești, iar el îi spunea un singur lucru, nu înțelegi. Durează doar 20 de secunde, 10 secunde pauză. 20 de secunde, 10 secunde pauză. Ăsta e planul. And you know what? After this, okay, I was not able to walk. Okay, that was terrible. When the adrenaline left my body, that was terrible. For 2 days, I was not able to walk and to bend my knees. They were blocked. După ce adrenalina a scăzut, după ce a terminat turul, nu a mai fost capabil să meargă timp de 2 zile. Nu mai putea să-și îndoaie genunchii. And I remember it's like when we are building the business, okay, you push hard, you go for a run. And it's so hard. Nobody understands why you're doing this kind of things. But after when you have done it, people are like, why are you resting? Și asta e exact ca și în business, atunci când alergi puternic și dai absolut totul pentru un anumit rang și după ce ai atins rangul respectiv, oamenii se uită la tine și zic, dar de ce te odihnești? So I don't know how you are on your side. Nu știu cum ești tu în business. But there's one thing I know about me is if I want to move, I have to inspire myself as much as I can.
Dar eu funcționez așa. Dacă eu vreau să mă mișc, trebuie să mă inspir pe mine cât de mult pot. After that physical challenge, that was the worst night of my life because it was hurting everywhere, every muscle. După acel challenge pe care mi l-am impus singur, a fost cea mai groaznică noapte din viața mea pentru că fiecare mușchi m-a durut. But I was so happy because I was like, if I can do those kinds of things, if my mindset is fixed on a goal, I give myself some time and I have a game plan that are small wins. My small wins, 20 seconds. Move further, move forward. Let's go. Dar în același timp, chiar dacă eram obosit, eram foarte fericit și mândru de mine pentru că mi-am dat seama că pot să fiu focusat 100% pe obiectivul meu și mai ales m-am bucurat la fiecare victorie și fiecare victorie era momentul în care avansam, cele 20 de secunde în care avansam. Astea erau micile victorii pe care mă focusam atunci când făceam acest tur. I believe if you want to do something big in our business, you need to be able to first influence yourself, but you need to feel that you are special about something. Cred că atunci când vrei să reușești în businessul nostru, trebuie în primul rând să te influențezi pe tine, să te inspiri pe tine însuți și mai ales să simți că într-un anumit mod e special. On my side, all the people that I have seen that are successful, they think they are worth the result before having it. Și din punctul meu de vedere, toți oamenii pe care îi cunosc și au succes în business, înainte să aibă succes, ei consideră că merită să aibă acel succes. They see that they have potential. They see that they are something that can become incredible. Ei simt că au potențial, ei simt că poate să existe și să creeze ceva care să devină extraordinar. And I believe we all have those kinds of things inside of us. Și cred că noi toți avem asemenea lucruri în interiorul nostru. But you need to find a way to create those resources to be able to believe enough in yourself to work, to do the work. Și cred că toți avem aceste lucruri în interiorul nostru, doar că trebuie să creăm aceste resurse pentru a putea fi cu adevărat conștienți că putem să trecem la acțiune și că putem să avem suficientă energie ca să facem acele acțiuni, să lucrăm. There's one person called David Goggins that I love. And that person is saying the cookie jar. In the cookie jar, you need to put all your wins. And every time you want to go further in life, you remember all your wins that are in those cookie jars. So you can say, I can do it. E o strategie foarte mișto pe care chiar v-aș recomanda să o faceți, să vă luați un borcan, da, de prăjituri și în borcanul respectiv să puneți mici bilete și în biletele respective să scrieți toate victoriile pe care voi le-ați avut. Iar în momentul în care aveți o dificultate, puteți să luați un bilețel și să vă aduceți aminte câte victorii ați făcut deja, câte lucruri ați reușit deja în viața voastră și să vă ziceți, ok, dacă am reușit toate astea, reușesc și următorul obiectiv. So now I want to know in the comments, what was your last small win? Și acum vreau să-mi scrieți în comentarii care a fost ultima voastră mică victorie, mică reușită. Sau poate mai mare. So that's the time now to write it down. Acum. Deci acum scrieți în comentarii care a fost ultimul lucru pe care l-ați făcut sau pe care l-ați realizat, care a fost o mică victorie pentru voi. So, Lagana, if you can translate some for me, that would be incredible. Yes, I will. Dragilor, scrieți în comentarii. They're all written. You're all in front of their keyboards. And exactly. But let's give them maybe some examples. Because listen. So we have somebody that Christina says that she had a call, a Zoom today with a doctor from Romania. That's awesome. That's a big win. Exactly. So let's go, guys. You all have to write something down.
Hai, dragilor, toți trebuie să scrieți măcar un singur lucru, poate să fie o postare, poate ați făcut un live, poate ați vorbit cu o persoană, poate, nu știu, I was saying maybe they post a thing, maybe they did a live, Exactly. they talk with somebody. So, exactly. And so in the levels of your confidence, most of the time will be linked directly with the level of small win you have in your cookie jar. Wait, we have some. So Constanza said, I did a live today talking about the Zoom that we will have today. Awesome. Great. I overcome all my fears and realized that I can do anything in this life. Wow, this is a big win. Like that. Andrea, 2 calls for business. Rodica, she has a new customer. Irina, a new partner. Got inspired, a partner that is with us since 1 year ago. She got inspired and she did her first order for 400 PV. Wow, good job. Yeah. And Irina also, another Irina, she put herself a target of 10,000 steps a day, maybe even more. Good job. Carolina, 2 customers. Mariana, she did another order so that she can hit another rank. Awesome. Team leader bonus. Great. So all of this, guys, is so important. Okay, you know, the name of your team is Win Team. You need to feel like winners. Toate lucrurile acestea sunt foarte importante. Numele echipei noastre este Win Team și noi toți trebuie să ne simțim ca niște învingători. And there's one of my mentors that said a sentence to me when I got started. And I was really emotional when I got started because I didn't have any results. Mentorul meu mi-a trimis ceva atunci când eram la început, când am început în business și atunci eram foarte emoționat pentru că nu aveam niciun fel de rezultat. And he said something to me. He said, if you are into emotion, it's because you're not into action. Și mi-a zis mentorul meu ceva care mi-a rămas în minte și anume, fiți atenți că e foarte tare. Dacă ești în emoții, da? În supărare, tristețe și așa mai departe, este pentru că nu e suficient de mult în acțiune. And this is so true for our business, you know, and this is so true while I was walking those 11 hours. I was not able to be emotional at all. I was moving. Și asta e valabil în business și în orice alt lucru în viață, chiar și atunci când a făcut acel challenge, nu putea să se gândească la emoțiile lui, pentru că singurul lucru la care se gândea este pur și simplu să avanseze, să se miște. So, you know, I do that kind of challenge right now on my TikTok. I want to post once a day for the year to come. Și exact același challenge mi l-am pus pe TikTok. Vreau să postez în fiecare zi pentru tot restul anului. And I see results right now. I have so many conversations about who I am and what I do. And I have around 50 to 60,000 views on my TikToks a week. Și acum, datorită acestui lucru, faptului că fac lucrurile regulat, am 10 de conversații, oameni care se conectează cu mine, care vor să știe mai multe despre business, produse și am peste 15-20 de mii de vizualizări pe săptămână la TikTok-urile mele. You know what? This is the way I want to inspire myself. I know that my team, when they are seeing what I do, they are moving forward because they know I'm going to do it. Și cum mă gândesc eu este faptul că atunci când eu mă mișc, eu trec la acțiune, îi inspir și pe oamenii de la mine din echipă, pentru că ei știu că eu o voi face, că eu fac lucrurile pe care le spun. And this is also one of the reasons why we have so much a good retention here in Canada in our team, is because all the leaders are really into actions. Since those 4 years, there's no manager and above that left our team. Și de aceea, în echipa noastră, mai ales din Quebec, din Canada, avem așa o mare retenție, este pentru că toți liderii de la noi din echipă trec la acțiune. Și
fac acțiuni în mod regulat. Și de aceea, în 4 ani de zile de când e în companie, nici o singură persoană care este manager sau mai sus din echipa din Quebec nu a plecat din companie. I think actually there's one that left, but didn't went in another company to just stop MLM. De fapt, e una singură care nu că a plecat într-o altă companie, ci pur și simplu s-a lăsat de network marketing. Dar în rest, retenția e extraordinar de ridicată. So, and you need, as leaders, if you don't lead a team, you lead yourself. So I'll consider you're leading something. Dacă nu ai o echipă pe care să o gestionezi, pe care să o inspiri, atunci tu trebuie să faci lucrul acesta cu tine, pentru că tu ești liderul propriei tale vieți. 5 days ago, I was with 2 of my top leaders in Quebec because I did a retreat of 2 days that was by myself, and I was inviting some of my close friends and close business partners to the hotel to just celebrate their success. În urmă cu 2 zile am fost cu 2 dintre top liderii de la mine din echipă în Quebec, pentru că am făcut un retreat timp de 2 zile înainte de eveniment și am invitat doar prietenii foarte apropiați și liderii foarte apropiați. And right now they are not having huge momentum, and they were asking, why is that happening? Why do I'm not having this momentum? I'm working and everything. They were asking so many questions. Și vorbeau despre faptul că unele echipe nu sunt în momentum acum. Și se întrebau, ok, ce am putea să facem, de ce nu avem o anumită creștere pe care o voiam și așa mai departe. So I'm going to share with you what I share with them. Și am să vă spun vouă ceea ce le-am împărtășit și lor. And I'm going to share, this is my vision. Și asta e viziunea mea. So my vision right now is not a partner co-vision. It's not anything. It's not a vision for one thing. It's a vision of life. You said that it's not partner co-vision. It's not the vision just for partner co. It's my vision for life and for my team. Deci, viziunea pe care o să vă împărtășească nu este legată doar de partner co, ci e o viziune globală despre viață. Is as business owners, you need to be able to one of the first thing is to adapt. Unul dintre principalele lucruri ca și business owners, care suntem, patroni, așa, este capacitatea noastră de a ne adapta. If something don't work, you try to find something that works. Dacă ceva nu funcționează, găsești altceva care să funcționeze. And if you know that this is working for other people, okay, it can be in your fitness, it can be in anything. You just need to fine-tune how this process is working. Și dacă vezi că ceva funcționează pentru altcineva, indiferent că este în business sau că e în fitness, trebuie să găsești modalitatea prin care oamenii respectivi fac lucrurile pentru a putea să o adaptezi și tu. So, I do a lot of CrossFit right now. De exemplu, eu fac mult CrossFit acum. And there are some moves that are very difficult for me to do. Și sunt unele mișcări care sunt foarte dificile pentru mine să le fac. But my vision is if I do a bit of it every week and I have people that are good at it, one day I'll become better. Și viziunea mea este că dacă fac câte puțin în fiecare zi și întreb alți oameni care deja se pricep, îi întreb ce aș putea să ameliorez, într-o zi o să fiu și eu bun. So what I do in CrossFit is I'm asking for private lesson. Și ce fac în CrossFit este că cer lecții particulare. So isn't it the same with our business? If I'm not good at something, I should have some private lesson. Și nu e același lucru că la noi în business. Dacă nu sunt bun în ceva, ar trebui să am niște lecții private. So most of the time I go to my lesson, it's once a week, and I'm learning one move, and I focus on that move till I get it right. Și ce fac eu, de exemplu, este că atunci când mă duc la lecții, mă duc la cursuri, mă focusez doar pe o singură mișcare și o fac pe aia repetitiv până când devin bun. And it's the same thing if you're trying to attract people, you need to learn how to attract them
and find a way to attract them. And once it's worked, okay, how can I do it more time now? De exemplu, este același lucru ca atunci când vrem să atragem oamenii pe social media. Încerci să atragi oamenii pe social media până când devii bun, până când devii un profesionist și după care poți să-ți pui întrebarea, ok, cum pot să mă duc la următorul nivel sau cum pot să cresc o altă competență. So that's the thing with our business. You do more rep. E exact același lucru în businessul nostru, trebuie să faci mai multe repetiții. Every time I suck in something, I try to do more rep and to become better. De fiecare dată când nu mă pricep la ceva, încerc să fac același lucru de mai multe ori pentru a deveni mai bun. And if I have done a lot of reps of something and somebody is saying to me, it's not the right technique, I have to adapt. Și dacă, de exemplu, fac de mai multe ori aceleași greșeli și cineva vine și îmi spune, ok, nu faci bine, atunci cineva care se pricepe, atunci iau decizia să mă adaptez, să schimb. And that's the thing with social media. Social media evolves. What Facebook was 2-3 years ago isn't the same today. Și exact același lucru e cu social media. Ce era în urmă cu 2-3 ani nu mai este valabil acum. And those ladies were saying to me, yeah, but it was working back in the days, but now it's not the same. Și fetele despre care vă vorbea, cele două persoane care sunt blocate în business, să zic așa, ziceau exact lucrul acesta, dar în urmă cu câțiva ani funcționa strategia asta pe Facebook, acum nu mai funcționează. So I asked them, I said, do you think that the world hasn't changed in those last 2-3 years? Și întrebarea lui a fost, dar crezi că lumea nu s-a schimbat în ultimii 2-3 ani? The world has evolved, so you do have to evolve, you too. Lumea a evoluat și trebuie să evoluăm și noi și voi. And the basics in our business are to connect with people, share with the product. That's it. Share the business. Baza în businessul nostru este să ne conectăm cu oamenii și să împărtășim businessul și produsele. Asta e tot, asta e baza în businessul nostru. So, and then they said to me, and they had the right to say it, they said, so Etienne, tell me, how did you yourself adapt? Și fetele i-au pus o întrebare, ok, Etienne, și spune-ne cum te-ai adaptat tu, ce ai făcut tu ca și schimbări. So I share what I did in the last 6 months. Și le-am împărtășit ce am făcut în ultimele 6 luni. I shared my results in terms of recruit. Le-am arătat rezultatele mele ca și pe partea de recrutare. In terms of customers. Ca și clienți. Tell us, how many customers in reps? Around 25. Not big, but better than before. So 25 customers and how many new partners, do you know? I'm going to explain that. I'm going to come back with this. Ok. No, o să ne explice imediat cifrele, că le-am întrebat. So I said in January till mid-February, I recruited 10 people. Deci din ianuarie până la jumătatea lui februarie, într-o lună și jumătate, a înscris 10 persoane. Then for a month and a half, so after February and all March, I did train those people. Și după, timp de o lună și jumătate, până la sfârșitul lui martie, a făcut foarte multe traininguri cu oamenii respectivi. Adică i-a învățat. Out of those 10, there was 30 people that came up. So there was new recruitment from them. Din cele 10 persoane s-au transformat în 30 de persoane, pentru că oamenii au înscris alți oameni. Right now, there's around 7 to 8 that are still active out of those 30. Iar acum, după câteva luni, din acele 30 de persoane, 7-8 sunt active. There's 3 people that did gold and ultimate. So gold in Canada, you need to sponsor 4, and you need to do ultimate also. Deci în Canada, ca să ai poziția de gold, care la noi e automat cu ultimate, în Canada trebuie să înscrii 4 persoane. Deci 3 dintre oamenii din echipă aveau poziția asta, în care practic ei au înscris personal 4. And out of this, we have recruited one of the best sellers from another company.
Și din toată mulțimea asta de oameni, practic, am recrutat o persoană care era una dintre cele mai bune vânzătoare, top seller dintr-o altă companie. So, and then I said to my team that were the two leaders that were in front of me. Și atunci le-am spus fetelor, atunci acolo la hotel, that, you know what, if you look at the number, it doesn't look great. Like 37 doesn't look great, isn't it? Dacă te uiți la numere, nu arată prea bine. Din 30 de persoane să mai rămână active 7-8, nu e extraordinar. But it's around 1,500 to 2,000 a volume per week right now. Dar, în schimb, pe echipa aceasta, în fiecare săptămână, chiar dacă e relativ nouă, face minim 1.500-2.000 de puncte pe săptămână. And I said, so for April, I was doing school. I was too busy with school. I didn't recruit. În aprilie am fost prea ocupat cu școala și nu am recrutat. And I said to my team yesterday that now I'm going back. Watch me. Și acum le-am spus oamenilor de la mine din echipă ieri la eveniment, mă întorc la recrutare. Watch me. And you see what I do is I like to say I'm not the best recruiter, I'm not the best seller. Ce îmi place să zic este faptul că nu sunt cel mai bun recrutor, nu sunt cel mai bun vânzător. I don't have the same kind of leadership that some incredible leader like Lorena has. Nu are același nivel de leadership ca și unele persoane extraordinare care l-au, ca și mine. And my style is sometimes uncommon on how I work. Și stilul meu este uneori nu toată lumea are același stil din punct de vedere al cum lucrează. But at the end, you know what? People don't care what you say. They are looking what you do. Dar la sfârșitul zilei, oamenilor nu le pasă ceea ce spui, oamenii se uită la ceea ce tu faci. So there is 4 things that are so important in our business. You need to trust yourself, you need to trust your company, you need to trust our product, and you need to trust the industry. Sunt 4 lucruri esențiale la noi în business. Trebuie să ai încredere și puteți să le notați pe asta. Trebuie să ai încredere în tine, trebuie să ai încredere în companie, trebuie să ai încredere în produsele pe care le reprezinți și trebuie să ai încredere în industrie în general. So what I said to those 2 people is, first, don't talk about the company. Talk about yourself. Are you believing you can do it? Și ce le-am spus celor 2 fete a fost, nu vorbi despre companie, vorbește despre tine, despre ceea ce crezi tu, despre ceea ce crezi tu că poți să realizezi și despre ce vrei să realizezi. Because the company is only a vehicle of what you have inside. Pentru că compania este vehiculul care să te ajute să exploatezi ceea ce tu ai în interiorul tău. And then we can talk about the company. Și după putem să vorbim despre companie. You know, on my side, when all those changes happened of New Age to PartnerCo, I was like, what is the kind of leader I want to become would do if I was in his shoes? Când au fost toate schimbările cu New Age, cu PartnerCo și a fost o perioadă foarte dificilă, el și-a pus o întrebare. Ce tip de lider aș vrea să devin? Și ce ar face liderul respectiv dacă ar fi în poziția mea? So the change of owners happened on a Friday. Deci schimbul de proprietari s-a întâmplat vineri. And on Saturday, I was, what should I do? I want to make sure that I can talk about this company and feel good about it. Și sâmbătă mi-am zis, ok, ce o să fac cu schimbarea asta? Vreau să mă simt bine și confortabil, să pot să discut, să pot să vorbesc despre companie, să o promovez. So I called John. Și atunci l-am sunat pe John, care este noul proprietar al companiei. I called Darren. L-am sunat pe Darren, care este CEO-ul companiei. I called Cameron Butt. Și pe președintele companiei. And I said, on Monday at 8 a.m., I'm in your office in Salt Lake City. Și le-am spus, luni la ora 8 o să fiu în birourile voastre în Utah. It took
just this flight was very, very expensive. It was an 8 hours flight. Zborul a fost foarte, foarte scump și lung, 8 ore de zbor. But I know that the kind of leader I want to become is doing this kind of move. Dar știu că tipul de lider care vreau să devin face genul acesta de mișcări. I went there and I sat with them for hours. M-am dus acolo la ei în birou și am stat timp de ore întregi. And then I asked so many questions that Lagana, myself, and many leaders had. Și le-am pus toate întrebările pe care el și cu mine le aveam. And all the things we were asking were about how can we do things with you so we help people with the product and we help people with the business opportunity and it helped us grow. Și, practic, una dintre principalele întrebări a fost cum o să lucrăm împreună pentru a ajuta cât mai mulți oameni să aibă rezultate cu produsele noastre și cu business-ul nostru pentru a putea ca noi toți să creștem. So you see, this is the first pillar. I was confident about myself. I wanted to be confident about the company again. Și vezi, astea sunt primele lucruri importante. Am avut încredere în mine că pot să o fac. Al doilea lucru, am vrut să am încredere totală în companie. And knowledge is power. Și atunci când știi ceva, cunoștința este putere. So I went there and I was like, those people are good people. Și m-am dus acolo și mi-am dat seama că oamenii ăștia sunt oameni buni. They want to do good things. Vor să facă lucruri bune. And I can join force with them and we can do a lot of good things. Și pot să-mi unesc forțele cu oamenii aceștia și putem să facem foarte multe lucruri bune împreună. So always get back to this. This company want to go far. Are you ready to join force with them? Și întotdeauna să te gândești la asta. Compania noastră vrea să ajungă foarte departe. Tu ești pregătit să îți unești forțele cu noi și să mergem împreună departe. We have a new officer that came out in the last 2 months that is in Quebec. Avem un nou officer în Quebec, nivelul de officer, 1.000 de euro pe săptămână pentru cei care nu știu. Last week he did 10,000 points of volume. Sorry, say it again. Last week he did around 10,000 points. Oh. Și săptămâna trecută a făcut în jur de 10.000 de puncte. And that guy, when he started with, that guy signed up with me 4 years ago, the first day I was there. Și omul acesta s-a înscris în business în urmă cu 4 ani, când am început businessul. One of those 4 pillars was not there back in the days. Și unul dintre aceste 4 lucruri importante nu era acolo în urmă cu 4 ani. Nu era. His name is Charles Fizet. Numele lui este Charles Fizet. And that guy is the most charismatic person, but if he doesn't believe in something, he's not able to do anything. Deci omul respectiv este cel mai carismatic om, dar dacă el nu crede în ceva, nu poate să facă lucrul respectiv. In 2 weeks, we have an incentive trip in Mexico with our team. În 2 săptămâni avem un incentive, o vacanță în Mexic alături de echipă. I will have 17 people of my team there. Și el, Etienne, va avea 17 persoane din echipa lui care vor fi acolo. Oh, trop bien! Yeah, a big part of that group is coming from Charles Fizet. Și o mare parte din grupul acela vine de la tipul acesta Charles Fizet. Because every time there's a problem, he doesn't complain. He's focused on what he can do. Și lucrul numărul 1 pe care îl face bine este faptul că de fiecare dată când este o problemă, el nu se plânge, ci se focusează pe soluții, pe ce ar putea el să facă. So quit this victim mentality and be a winner. Și deci renunță la mentalitatea asta de victimă și devină un învingător. Tell me, Etienne, how long he wasn't active because he didn't develop the business for 4 years? For 3 years, he was not active. Deci, ca să înțelegeți, omul acesta s-a înscris în companie în urmă cu 4 ani, 3 ani de zile n-a făcut absolut nimic. Și după de 1 an de zile dezvoltă, a făcut officer și are o echipă super în Canada. And
He was in a good position, but he decided to start from scratch again. He didn't took his original spot. Deci imaginați-vă că avea o poziție în rețea care nu era activă de 3 ani de zile, a renunțat la poziția respectivă și a luat decizia să înceapă de la zero, fără niciun om care era sub el și așa, într-o poziție nouă. Să înceapă Because de he la... wanted to work with his friend. Pentru că în același timp voia să lucreze cu un prieten de-a lui. His friend is Kristen Goode. O prietenă de-a lui, Cristin. So what I say by that is, it is your vision, mostly about how you are. This will impact your team. Go ahead. Vreau să spun este că e viziunea ta și cum te vezi tu pe tine și cum vezi tu lucrurile. Asta e primul lucru care va impacta echipa ta. I remember when Logan and I myself joined this company. Mi-aduc aminte când ne-am înscris în companie, când am început în business. We both said that we wanted to go for long term. Amândoi am avut aceeași viziune și anume să mergem pe termen lung. And out of those 4 years, we never said that we wanted to stop. Și în acești 4 ani de zile, niciodată nu am spus că vrem să ne oprim. On my side, I had some big difficulties with some period, but I always said, I'm going to take 7 days and I'm going to come back. Pe partea lui, el a avut foarte multe dificultăți personale, dar întotdeauna a spus, ok, o să-mi ia 7 zile, dar peste 7 zile sunt înapoi. You need to create a mindset. It's like sports. This business is a game. It's like a sport. Trebuie să-ți dezvolți un mindset în care să zici, businessul ăsta este ca un sport. Ask yourself, how can I have more energy if I don't feel enthusiastic right now? Puneți întrebarea, cum pot să am mai multă energie dacă nu mă simt entuziasmat acum? How can I create more leadership in my team if it's not moving enough? Cum pot să creez mai mult leadership în echipa mea dacă nu mă mișc suficient? Which kind of training can I receive so I can become better on social media? Ce traininguri aș putea să fac, să mă uit, să privesc ca să devin mai bun pe social media? But it all comes back to one thing. Dar după, totul se rezumă la un singur lucru. Take responsibility. Să-ți asumi responsabilitatea. Take ownership. Și să devii cu adevărat patronul vieții tale. And be sure that you can do it, like those 3 tours I did around the lake. I was sure of one thing, is I would do it. I don't care how much time it's going to take. I'm going to inspire myself and I will know that I am a winner. Și să faci exact cum a făcut el atunci cu cele 3 tururi de lac, și anume a luat decizia și a fost sigur 100%, a zis am să o fac și o fac. Și a făcut-o. So, be a winner, guys. Thank you very much, Etienne. One last question, because I know that a lot of times we are words are nice, inspiring, but facts are even bigger. And I know that you earn a lot of money with the business and that you have a huge team. And I already talked about this. How do you feel at 26, earning so much money, more than your teachers at school? And where do you see yourself with the company in a couple of years? Deci am zis în felul următor, că vorbele și speech-ul e extraordinar, dar faptele arată și mai mult rezultatele. Etienne are 26 de ani, câștigă peste 15.000 de euro pe lună și l-am întrebat cum se simte și care e viziunea lui pe mai departe. So I want to go for $1 million a year. Deci vrea să câștige 1 milion pe an. So right now I know all my numbers. Acum știe toate numerele lui, adică cifrele, scorul și tot. But I know one thing is, I don't care how much time it's going to take. I want to reach this goal because I know I would have to do a lot of personal growth, a lot of leadership in my team. I will have to help a lot of people to achieve their goals. And this number is just a representation of the kind of person I can become.
Deci scopul lui este să facă $1.000.000 pe an cu businessul nostru și asta nu doar pentru rezultatul financiar, ci mai ales pentru că știe că atunci când va realiza asta, va însemna faptul că a devenit un om mai bun, are mai multe abilități, a impactat viețile a mai multor oameni, a crescut nivelul de leadership în echipă, deci este un lucru foarte important pentru el. Pentru că, mică paranteză, să știți că Etienne trăiește minimalist, are 3 lucruri în tot apartamentul, are 3 tricouri în total, deci nu e deloc genul acela care să dea cu banii în stânga și în dreapta. I was saying that you are living a minimalist life and that you don't wear a Gucci t-shirt. But I do now. So I do now. I have your wallet now. And you know what? Lagana sent that gift to me 2 years ago. Deci eu i-am trimis în urmă cu 2 ani, i-am trimis un portofel Gucci ca și cadou. A zis And I'm not a Gucci man at all. Și nu, el nu e deloc cu lucrurile astea, cu Gucci și cu firmele. And I remember I asked myself, why do I say that? Și s-a întrebat, dar de ce zic lucrul acesta? Că nu sunt cu firmele. And with my friends, we were like, because they knew that I had this thing that was still in the box. And I was like, I don't feel good having like those kinds of expensive things on me. Și vorbea și cu prietenii lui despre asta și zicea, parcă nu mă simt bine să am lucrurile astea scumpe pe mine. And I was like, the only reason why I don't want to wear this or I don't want to show it is I don't want to look arrogant. Și singurul motiv este pentru că nu își dorește să pară arogant. But I was like, gosh, that's a gift. I'm very happy. It's a great wallet, and I can just have it. It's not about them. It's about me. Și până la urmă s-a gândit, ok, dar am primit portofelul ăsta ca și cadou și până la urmă în viață este despre mine, nu este despre cum se uită alții la noi. It's because I wanted to look humble. Și asta e pentru că întotdeauna și-a dorit să pară modest, să fie modest, nu să pară, să fie modest. But it doesn't mean anything to have expensive things. Yes. Go ahead, I will explain that. Yeah. Nu contează să avem lucruri scumpe. For me, it was like, it's because my mindset was, if I have expensive things, I'm going to be arrogant. But that's not true at all. Înainte, mindset-ul lui era, dacă am lucruri scumpe, sunt arogant, dar nu e deloc așa. I traveled last year 10 times. Anul trecut am călătorit de 10 ori, în 10 destinații diferite. I pay all the drinks of my friends at the bar. Și plătesc întotdeauna, când merg cu prietenii în oraș, le plătesc tuturor băuturile. I invited my beautiful mother to a full expense trip in Tahiti. Am invitat-o pe mama mea într-o vacanță total plătită de companie în Tahiti. I invited my beautiful girlfriend on a full expense trip in Costa Rica. Am invitat-o pe prietena mea în Costa Rica într-o vacanță tot așa plătită total de companie. I invited my top leaders, Nina Marie, full expense trip in Florida. Am invitat-o pe una dintre top liderii din echipa mea într-o vacanță în Florida, pe care el a plătit-o. And now in 15 days I'm going to with my sister, my beautiful sister, in a full expense trip in Mexico. Și în 15 zile în Mexic va merge alături de sora lui. This business has changed my life. Businessul acesta i-a schimbat total viața. And my family now is very proud of what I've become and what I do. Și familia lui este foarte mândră de el, de ceea ce a realizat, dar mai ales de persoana care a devenit. And we are proud of you. Thank you. So that was a bit my story of the last few weeks and how I work. Thank you. Deci asta a fost povestea lui din ultimele săptămâni și cum lucrează. Sper că va inspira, dragilor, motivația și determinarea lui. Thank you very much, Etienne. I really appreciate. We really appreciate. Dragilor, puteți să scrieți în mesaje. Thank you, everybody. Thank you for receiving me. Și mai stați 2 minute că am o veste importantă. Thank you very much, Etienne. I hope we will meet again soon. Sure. When we think, we're going for a cruise ship in Tahiti soon, and I'm going to come in Europe to see you guys soon. Great. Can't wait. Thank you very much. Maybe Amsterdam. Great. Thank you. See you.
Dragilor, vreau să încheiem cu un lucru super important. Sper că v-a plăcut încă o dată. Etienne e unul dintre cei mai determinați oameni de la noi din echipă și asta se vede și prin rezultate. Iar acum vreau să vă arăt cum o să ne creștem business-ul în următoarea lună, pentru că avem din nou, fiți atenți, pentru că e un nou model. Unde? A plecat. Stați că mi-a dispărut poza. Na? Stați așa. Nu, o secundă. Mi-au dispărut pozele. Stați. Vedeți, da? Ok, gata. Avem un nou maraton transformațional pentru cei care sunt în echipă de ceva timp. Știți despre ce e vorba, dar de data asta va fi total diferit. Vreau să vă spun în două cuvinte, practic, toți partenerii, da? Deci toată lumea care este în acest Zoom poate să se înscrie la acest maraton cu doar 10 euro. Plătești 10 euro și poți să adaugi în grup, pentru că vom avea un grup pe Facebook și un grup pe Telegram, unde vom putea vorbi. Vom avea acest grup unde, timp de o lună de zile, aproape în fiecare zi, deci vom avea foarte mulți speakeri, aproape în fiecare zi vom avea traininguri despre sănătate, despre sport, despre mindset, despre nutriție, pentru a ajuta cât mai mulți oameni să-și transforme organismul. Da? Pentru că totul începe cu sănătatea noastră, așa că vom avea un maraton transformațional total diferit față de ce am avut înainte, din punct de vedere al informațiilor. Și, practic, e 10 euro, tot aceleași reguli sunt. 10 euro, eu ca și partener, de exemplu, plătesc 10 euro și timp de aproape 3 săptămâni pot să promovez maratonul pentru clienți și parteneri noi. Asta înseamnă că dacă am o prietenă care vrea să se înscrie în business și își comandă programul de slăbit, purnuri sau detox, eu pot să adaug în grupul de maraton, da? Iar ea poate să aibă acces la toate aceste lucruri fără să plătească nimic, doar pentru că și-a cumpărat produsele, da? Dacă tu nu plătești cei 10 euro, nu poți să adaugi niciun partener în acel grup, niciun client, pentru că nu vei face parte din grup. Deci, vă recomand tuturor să plătiți cei 10 euro, cei 10 euro se strâng într-o pușculiță, împreună cu ceilalți lideri vom mai adăuga în pușculiță ca să facem o sumă rotundă, iar la sfârșitul acestui maraton vom avea premiu în bani, da? Dacă se strâng, de exemplu, 500 de euro, îi vom împărți. La sfârșitul maratonului, care va dura 4 săptămâni, da, va începe pe data de 29 mai, ok, maratonul. La sfârșitul maratonului vom avea voturi, da? Deci noi toți împreună, cei care am participat, noi toți vom vota pentru a alege împreună câștigătorii maratonului. Iar săptămâna viitoare, da, lunea viitoare, vom începe promovarea. Asta înseamnă că avem 5 zile să ne înscriem cu cei 10 euro, da? De pe data de 8 până pe data de 12. Veți fi adăugați în grup ca să puteți să adăugați și voi la rândul vostru clienții care vor comanda în toată această perioadă. Și cam asta e tot. După care, pe data de 29 mai, putem să dăm startul. Promovarea, asta să vă zic de promovare. Gândiți-vă că toți clienții și partenerii noi, da, pe care voi îi faceți de astăzi până pe data de 28 mai, da, că pe 28 mai se termină promovarea. Toți oamenii aceștia puteți să le spuneți, ok, Marinela, uite, hai că tot te-ai gândit să-ți cumperi programul de slăbit sau detoxifiere, hai ia-ți-l acum, pentru că astfel vei avea acces și la maratonul transformațional, unde poți să câștigi premii în bani dacă vrei să ai o transformare corporală și vrei să pui pozele înainte-după, dar oricum vei avea acces la traininguri de super înaltă calitate. Deci eu tocmai ce mi-am cumpărat, un training asemănător, pe care de fapt nu tocmai, în urmă cu vreo 2-3 săptămâni mi-am cumpărat un training asemănător ca să învăț mai multe lucruri, care a costat 1000 de euro. 1000 de euro a costat și va fi exact același format. O lună de zile, speakeri care vorbesc despre nutriție, despre sport, etc. Și gândiți-vă că noi îl avem gratuit pentru toți clienții și noi parteneri. Deci haideți să ne înscriem, să vorbim cu partenerii noștri. Dacă ai, de exemplu, 2-3 parteneri la tine în echipă, contactează-i ca să se înscrie, să nu rateze această ocazie, pentru că avem doar 5 zile pentru înscrieri. Am pus postare pe WinTeam, vă dau tag tuturor, la postarea respectivă puteți plăti ori prin PayPal, ori direct prin e-wallet și nu uitați să lăsați un comentariu. Și uitați, v-am făcut și o poză așa simplă, e prima poză. Asta putem să o folosim, de exemplu, în story-uri sau când vorbim cu oamenii. Ok, uite, avem un maraton, traininguri cu specialiști, sfaturi pentru nutriție, sport online, grup de suport, stres, somn, digestie, scapă de kilogramele în plus definitiv. Imaginează-ți ce promovare putem să facem online și offline,
timp de aproape 3 săptămâni cu acest maraton. Spuneți-mi în comentarii dacă sunteți entuziasmați, yes, 100%. De la 1 la 10, cât de entuziasmați sunteți cu maratonul? Eu sunt mega entuziasmată, sunt convinsă că o să am 10 clienți noi, 10 parteneri noi. O să fie extraordinar pentru echipa noastră și mai ales și pentru noi personal. Că până la urmă toți avem nevoie să ne simțim și mai bine, să ne ameliorăm sănătatea. Bun, dragilor, vă pup! Hai să trecem la acțiune și neapărat să facem plata cât mai rapid ca să avem locul la acest maraton. Vă pup! O seară bună tuturor! Pa!